Te singur că ești lepros, cu trupul și cu sufletul ai chemat în ajutor pe Dumnezeul creștinilor, iar Dumnezeu nezăbovind ți-a trimis pe Sfinții Apostoli să te mângâie și ți-a spus ce să faci ca să fii sănătos și bucurându-te de dumnezeiasca cercetare, ai cântat lui Dumnezeu, Aleluia! Împărăteasa Elena, cea prea cinstită pe Maica Împăratului Constantin, cu bucurie să ne adunăm toți credincioși creștini împreună cu monahii și monahiile și să o lăudăm cu cântări ca acestea. Bucură-te că ești născută din neam împărătesc, bucură-te că ești Maica Sfântului Împărat Constantin, bucură-te că în Iisus Hristos ai crezut, bucură-te că în numele Sfintei Trăimi te-ai botezat, bucură-te